În acest prim material din 2024, m-am decis să discut despre o problemă serioasă și să vin și cu o rezolvare la ea. În caz că acest clip ajunge la persoanele cărora le-a fost lezată imaginea, evident, dacă acestea simt nevoia să ia acțiune. Astăzi o să discutăm despre traficul cu marfă pentru mania cibernetică în cerc, făcută fără frâne morale. Ceva despre care am mai discutat în urmă cu 3 ani de zile, când am dat peste un colț de internet unde s-au adunat tot felul de indivizi sinistri, care, din câte am observat împreună, postau poze cu fica Andreiesca încă de când era minoră, din diferite ipostaze, cât și poze și filmări și cu diverse cunoștințe de ale lor, de la foste, la vecine, mătuși, profesoare și până la colegi de muncă, în ideea de a-și ofreca fiecare, uitându-se la respectivele materiale, împărtășind astfel conținutul unii cu ceilalți, adică trafic cu materiale pentru onanie. Și dacă este de încrezare reposatului să ai de contorizare al traficului T5, asta era a doua cea mai vizitată comunitate online, înscrisă pe el, după site-ul Anteșcoală, cu circa 90.000 de vizitatori unici lunar. Care nu se opreau la asta, creau și deepfake-uri cu persoane cunoscute de sex feminin din România, generând astfel material artificial pentru masturbare și răspândind respectivele fake-uri pe internet, făcându-le evident rău acestor persoane publice, pe care le mai și insultau în comentarii, în timpul actului de frecare virtuală în cerc. Ne-am minunat împreună atunci și de tabieturile bolnave ale acestor indivizi care au ridicat onania la rang de artă și între timp am uitat de acest forum al abagiilor până acum câteva zile, când am intrat să văd dacă mai există și nu doar că încă mai este online, dar și prosperă material. Și este mai rău decât acum 3 ani de zile. Ca să vă faceți o impresie despre prietena canalului Andra Gogan, sunt postate 118 mesaje pe acest presupus club online. De la simple poze luate de pe conturile ei de social media și screenshot-uri din TikTok-uri, când își dădea jos vreo haină prin cine știe ce dans tiktokăresc, la mesaje în care utilizatorii își spun unul altuia fanteziile cu ea, totodată insultând-o, și până la lucruri grave, precum deepfake-uri. Adică niște utilizatori au luat poze cu Gogan, le-au alterat cu poze ținut cu alte femei și au încărcat materialele pe forum, deepfake-uri care sunt într-adevăr convingătoare, mai ales ochilor neantrenați. Nu cred că mai este cazul să discute despre impactul imens asupra vieții private, cât și a reputației acestor ținte în astfel de deepfake-uri. Cu atât mai mult când vine vorba despre Andra Gogan, care în urmă cu câțiva ani de zile a trecut printr-o chestie similară, când diversi indivizi de pe internet au răspândit o filmare cu două persoane care întrețineau relații intime, susținând că figura feminină din filmare este ea. Într-adevăr semăna, dar nu era. Și situațiile astea te consumă mult pe toate planurile, mai ales pe plan emoțional. Pozele astea falsificate, în 2 luni jumate, au fost văzute de 44.000 de persoane și cu siguranță au fost răspândite și prin alte părți ale internetului. Știți ce se află în spatele cenzurii puse de mine. Și nu-s puține pozele de acest fel, numai cu Andra Gogan am găsit 4 pe acest forum. Repet, deepfake-uri care ar convinge lejer mare parte din oamenii care navighează pe internet, deci vorbim de un impact negativ serios, deepfake-urile de astăzi fiind mult mai credibile decât acum 3-4 ani de zile, când până și de ele a fost victima unuia, dar executa prost, deci nu s-a dat așa mare crezare. Iar pe acest club al labagilor, Andra Gogan nu este singura victimă, deepfake-uri mai sunt și cu alte persoane publice de sex feminin, aveți aici câteva nume, și observăm că anumiți utilizatori creează deepfake-uri și la cerere, 3 euro prin bitcoin bucata și poți să o ai dezbrăcat în fața monitorului, până și pe Maica Tereza. De altfel, trecând peste deepfake-uri, nu s-au mai grăbit să pune de data asta și poze cu fete minore, au așteptat să împlinească 18 ani Andreea Bostănică, o tiktokăriță, și în ziua în care i-a împlinit, au deschis topics în care ce lumea puse cu ea, ori screenshot-uri de prin filmări, în care era îmbrăcată mai sumar. Ce materiale au agonisit fiecare să le încarce acum și să nu se mai ascunde de ochii lumii, inițiatorul topicului fiind primul care a încărcat și nu o poză două, ci o întreagă arhivă. Nici nu-mi închipui ce are prin hard drive dacă aștepta ca tiktokărița menționată să facă 18 ani pentru a putea încărca arhiva. Și am selectat și câteva răspunsuri ca să vă faceți o impresie de reacțiile utilizatorilor. Tânără perfectă de la o copilă abia trecută de 18 ani care strânește și cele mai frumoase fantezii bărbaților maturi, însurați, cu nevoi. O mai crescut o de top, mulți au spart deja la sărăcuță, aș sparge-o și eu. Cred că e destul de clar că ăștia sunt oameni destul de desensibilizați, cu frustrări multe, care își găsesc alinarea și afecțiunea într-o șosetă și nu e de râs, e de compătimit să recurgi la asemenea gesturi, să fii atât de jos și să ai reflexele de conștiință atât de tocite, încât outlet-ul tău de eliberare să fie ăla în care arunci cu insulte în stânga și dreapta când vezi figuri feminine pe internet, doar pentru că arată bine și nu țin locul șosetei de lângă tine. Deci, automat, sunt
Scrollând în continuare pe forum, am dat de un alt topic creat de probabil un troll de proastă calitate, că altfel nu-mi închipui cât de inconștient să fii și ce stare intelectuală precară să ai, încât să nu-ți dai seama de cât de subțire este zidul dintre tine și repercusiunile serioase din spatele acestei postări. Topicul se numește Fotografii mireasă 21 de ani și utilizatorul se presupune că ar fi fotograf. Salutare, sunt fotograf și am avut această ședință foto de curând. Cum vi se pare mireasă? Dacă vreți să vorbim mai multe, intrați pe acest grup de Telegram, link expirat. Și în postare sunt, într-adevăr, poze cu mireasă pe care nici Google Images și nici TinEye nu le-au detectat ca fiind luate de prin alt colț al internetului. După cum ai menționat, mă îndoiesc că ar fi chiar el fotograful și și-ar risca cariera și nu numai, doar pentru a face trafic cu materiale de onanie. Comentariile lăsate de ceilalți utilizatori sunt, după cum vă imaginați, și pe premiza că e bună netrebnica și că merită să fie luată în falus. Și doar doi utilizatori au ieșit din peisajul ăsta tipic, unul care întreba dacă pozele sunt făcute cu Canon, iar altul care a zis super. Și nimic nu a scăpat forumului, sunt până și poze nude cu cel puțin un politician de sex feminin, care se presupune că sunt reale, decupate dintr-o filmare făcută pe ascuns pe o plajă de nudiști. Sunt useri care au rang de la Baju Premium și care, dacă e să luăm exemplu de față, încarcă poze cu presupusă verișoară, din câte observăm, își pune fanteziile cu ea, după iar încarcă alte poze, revine spunându-și fanteziile, iar încarcă după câteva săptămâni poze noi, vine cu vreo remarcă deplasată, pauză câteva săptămâni, după din nou încarcă vreo poză nouă, spune că de data asta reușește să-i fure niște dresuri pentru a întreține relații intime cu ele. E un delir halucinant, completat de confrați unaniști care pare că au făcut și deepfake-uri cu ea, în timp ce cu cealaltă mână contemplează la presupusa verișoară și o insultă. Acum, vedeți voi, tot ce am înșirat până acum mi se par postări și comentarii fără frâne morale, care pot avea un impact negativ asupra imaginii persoanelor postate, cu atât mai mult când vine vorba de deepfake-uri. Eu nu sunt potriva comunităților în care să se discute despre fetișuri și sex, chit că unii dintre utilizatori pare că n-au experimentat așa ceva. Cu atât mai mult mi se pare ok dacă sunt și topicuri care au ca tematică educația sexuală. Nu sunt împotriva descoperirii sexuale și, per total, nici a unui forum care menține discuțiile într-o direcție civilizată, care să nu tragă în jos femeile, care în ochii multor posesori de șosete pătate de secreția glandelor sexuale masculine sunt niște panorame, doar pentru că ele nu s-ar uita în veci la ei. Așa că refulează aici, pe forumul ăsta. Uite, primarea asta de postări am găsit și discuții inofensive și civilizate cu bun simț. Niște bisexuali și asexuali discutând despre fanteziile lor cu dresuri și colanți. Ori alții discutând despre popuși sexuale și că au fantezii de a o face, în chilimele, cu două deodată. Sau, de ce nu, la fel de inofensivă, e și discuția asta despre fantezii cu picioare. Ori discuții despre probleme cu erecția, că până și cel din spatele forumului recunoaște că are probleme cu sergentul și că acesta îi se trezește mai greu. Probabil de aici și frustrarea lui eliberată prin comentarii acide la adresa femeilor, postate pe forumul lui, postări pe care le permite pe forum. La fel, nu cred că deranjează pe cineva jocuri stupide, precum ăsta, în care tot creatorul forumului zice: aici vom scrie fraze, banale sau nu, care se vor încheia obligatoriu cu "și-am făcut o labă". Începe eu, am fost cu sora mea la farmacie și-am făcut o labă. Sau postări în care își dau întâlniri pentru a-și ofreca reciproc, pentru a-și număra firele din părul pubian și pentru a discuta la o cafea despre tabieturile lor. Dar de la asta până la ce v-am arătat mai devreme în acest material, este cale lungă, e o linie care nu trebuie întrecută. Menționam la început că am și o rezolvare, așa că dacă ajunge acest material la vreo persoană care a apărut în clip, care a fost victima deepfake-ului și a bătăii virtuale de joc în acest context, îmi poate da un mail la adresa afișată pe ecran și o să o îndrum eu pe mai departe cu ce să facă, oferindu-i tot ce e necesar în acest demers.